Păi dă-i gură! Lasă-o cu stânga o leacă în jos. Cu stânga un pic în jos. Lasă-o leacă. Lasă-l văd, stânga un pic în jos. Nu că nu cade. Nu cade, dai cum așa e că nu cade. Cu stânga. Așa. Dai. Ajunge. Și acum ia dreapta și dă dreapta. Dă-te așa când. Dai tare. Vezi-o, din măsura. Dreapta. Nu. I-ai făcut semnul acolo. Vezi drumul la frână. Trebuia să-i drept. Dă-te mă când vin după roată că te aruncă de sus. Dă-te așa. Hai mă bara, băi. Dă-i în spate, dă-i în spate, fără frică, fără frică. Dă-i în spate, că nu după nimic. Dă-i în spate, așa cu stânga, așa. Gata. Așa. Iată. Și acum ia dreapta. Ia dreapta, dar nu mult. Atât. Și ce-am văzut mai mult. Nu, lasă-o că nu merge. Dă-te mai în jos. Dă-te mai în jos și acum virează maxim dreapta. Așa, dă-i în jos. Acum dă-i așa cum ești. Nu, așa. Nu mă lasă să ține pe așa. Așa. Dă-i cu stânga, așa. Dă-i să urci. Dă-i să urci acolo. Spatele trebuia să urce, bă, boule. Lasă-mă așa. Păi virează dreapta. Dă-i. Atât. Ia stânga. Virează stânga. Nu, atât. Dă-i așa, ușor. Dă-i pat. Ai căzut pe așa. Acum dă-i în spate cu să urci așa. Nu să dă, n-ai unde să calci. Virează cu stânga. Atât. Cu stânga, mă, băga mea și pula Numai cu stânga. Ca să urci cu roata din spate pe masă, gata te urci. Mic, lasă la mine. Dă-i în spate acum. Dă-i așa, dă-i. Dă-i. Cine nu urcă acolo, vrei? Ba în fața acolo. Vrei să urci malul ăla. Deci fac cumva să urci malul. Și dacă nu l-a urcat? Dau înapoi. Dă-mi spate, bre, că nu urci niciodată. Bă, cum îți spun eu, Igor. Oh, acum ia în partea aia. Și aici când a urcat, e dreapta, imediat. Dreapta! Ia dreapta, imediat, am zis cum urc. Nu e bine, acum de ce nu sunt? Nu e bine. Ia un pic stânga. A urcat prea mult. Ho, acum dă-i dreapta. Așa? Da, max. Păi trebuie să te uiți la șans, băie, Necostică. Hai că ne dă peste cam n-ai unde, că vin mari. Unde să mă uit pe nume, că nu-l văd. Vrei, mă ascultă, virează vrei invers. Ia virează vrei așa. Nu mă, nu urc așa. Virează vrei așa. Max, dă-i. Nu urc așa, copul. Virează vrei cum îți spun eu. Virează. Așa, mai. Nu că atât. Urcă un pic acolo. Urci un pic, nu prea mult, atât. Dar nu-i dai tare. Și după aia cum ți-a urcat, e cu dreapta. Hai, dar nu lași. Lasă, urcă, dă-i. Și stânga, acum partea. Dacă ăla mi-a zis stânga-mi. Asta e temă. Pentru acasă. Aici trebuie să ai zaba, dar vreau să urci pe șleau. Ia mâna acolo, nu pune mâna. Trebuie să urce sus, bă, că nu, altfel nu urci. Păi nu, dacă e spus să ia invers, ia ca tine. Ia mă cum să ia, Ia invers. așa, nu? Așa, da. Nu urcă cârlig. Nu urcă decât cu partea asta. Băi, ce Altceva, Necostică, ia dreapta la și așa, dă-i spate. Băi, da, bă, nu? Dă-i. Băi! Ho, dă-i colo, dă-i față. Ai căzut în aia. Hai să Bă, mai ia o leacă, bă. dai drumul la frână, dai drumul la frână. Lasă, că nu se duce nicăieri. Dai drumul la frână, să duci așa. Așa, nu? Da. Du-te, mă, să duci. Ho, mai dai un pic aici. Atât. După aia dai un pic în stânga. Dă-i. Nu merge la relație. Bre, fii atent aici. Lasă-o, bre, jos de tot. Lasă-o, bre. Păi, dar nu mai poți să urci. Ba da, mă. Aici trebuia să faci stânga. Am luat o pula. Stai, nu mai dă. Ah, și urcase cu. Că acum o puneai pe șans. Du-te în spate, du-te în față. Ia vezi, mai poți să te mai duci un pic. Jumătate de metru în față. Iată,
Dai. Nu, păi virează stânga, Ei, virează acum dreapta, ia ca să se stânga. răspundă. Virează stânga. Stânga și dai înapoi, da. Așa. Așa. Nu, tu poți. Și dai ușor înapoi. Dai, ușor. Ușor. Ascultă-mă pe mine. Ca să poți să auzi. Dai așa, dai. Așa cu stânga, să nu miști. Ușor. Dai. Tot cu stânga. Dai. Acum ia dreapta. Dreapta. Dar ușor, să nu cadă purul. Dai de dreapta. Mai mult. Mai. Mă asculți? Mai. Hop, ia stânga. Și acum dă-te mai un pic mai așa, să nu te dai mult. Dă-te așa. Mai stânga un pic. Mai stânga. Așa. Dă-i dreapta. Uite așa. Dă-te așa. Da, mă, de mână trebuie.